Scorpion, bună ziua și bine v-am găsit la o nouă zi de canal. Hai să vedem ce le aduce scorpionilor luna august. Și deja mi-a ieșit o carte, hai să vedem, scorpionilor. Scorpionilor, sunteți atașat tare de tot de ceva, de cineva, da? Aveți un atașament foarte mare de acea persoană, de acel lucru sau de acea situație, da? Ați lăsat multe lucruri în spate, ați dat multe la spate pentru ceea ce strângeți în brațe cu foc și nu vreți să lăsați. Poate că e o persoană care nu vreți să lăsați să plece. Poate să fie iubitul, soțul, soția, un copil, poate să fie un loc de muncă, poate să fie, eu ce știu, o mașină, o casă. Sunt multe lucruri de care puteți fi atașat, scorpionilor, foarte atașat, să dați spatele la tot și la multe lucruri, dar să nu vă desprindeți de acel ceva. Vești bune, aveți vești bune, în curând o să aveți vești foarte bune și o să începeți luna august cu vești bune, voi scorpionilor, da? Vești bune, noi începuturi, îmi plac, vi se oferă ceva, un plan, vi se oferă poate un loc de muncă nou, poate e ceva ce merge mai greu, dar bine. Poate chiar o să stabiliți o călătorie, să plecați undeva să faceți ceva, da? Și ceva ce se grăbește să ajungă la voi. Nu știu ce e, sau voi vă grăbiți să aveți o situație, să rezolvați o situație sau să faceți ceva ca scorpionilor, da? Noi începuturi. Aveți noi începuturi. Și cu banii o să vă fie mai bine, aveți o schimbare în viața voastră, da? Și cu banii o să vă fie mai bine și... Deci, mai este un pic, deci uitați poarta în fața voastră, da? Deci efectiv îl văd că mai este un pic, financiar o să fie bine, o să aveți noi începuturi, poate că vi se ridică salariul sau poate că să schimbați locul de muncă, exact ce vă spuneam, da, ceva nou ce se grăbește să vină la voi, cineva să vă ofere un nou loc de muncă mai bun, mai bine plătit, unde să ieșiți câștigând mai mult, da? Au, scorpionilor, ce e în capul vostru? Aveți 1000 de gânduri, 1000 de idei aveți în capul vostru. Poate să fie o discuție, o ceartă sau poate să fie că totul e o ceartă în capul vostru unde voi vă certați cu voi, unde gândiți prea mult, analizați prea mult lucrurile, vă uitați la cei din jurul vostru cu durere în suflet, ca și cum parcă ați vrea să le spuneți ceea ce gândiți și nu puteți dintr-un motiv sau altul, da? Parcă vă e frică. Și avem 3 de bâte. 3 de bâte, ce ne aduce 3 de bâte? E călătorie. O să călătoriți, nu știu, poate mai departe, vedem ce ne mai spun cărțile, poate mai departe de casa voastră, poate în satul vecin, în orașul vecin, sau poate pregătiți doar călătoria pentru următorul, eu ce știu, următoarea lună, următorul, nu știu, da? Sau poate vă schimbați de casă, locul de muncă, schimbați casa, vă uitați în viitor, vă uitați unde vă stabiliți, unde este, cum este viitorul vostru, viitorul loc de muncă, viitoarea casă și toate astea, da? Întâlnire pentru afaceri, pentru bani, pentru întâlnire unde se vorbește de toate. Întâlnire, eu o văd mai mult ca o întâlnire, cum v-am zis și mai devreme, văd aici ca o schimbare foarte bună financiar și aici întâlnirea o văd tot financiar, tot vorbind de bani și de asta, da? Sau poate niște discuții care o să le aveți legat de bani, să aveți bani mai mulți, să vă vină bani mai mulți sau ceva se întâmplă acolo, unde în acea întâlnire care o să vă spună, păi dacă faci și aia, uite, îți dau bani mai mulți, un exemplu, da? Să vă crească salariul la locul de muncă. Vești bune, iar aveți parte de vești bune în luna august, aveți parte de noi începuturi, de niște planuri care le faceți pentru viitor, da? Niște planuri foarte frumoase, scorpionilor, care le faceți pentru viitor, da. Și un schimb de idei cu o anumită persoană sau cu anumite persoane unde o să vă întâlniți, unde o să fiți împreună și fiecare persoană are ideile lui și are concepțiile lui și tu poate le ai pe ale tale, poate ai să le spui, poate n-ai să le spui exact cum trebuie, dar le ai, da? Ideile tale. Poate să fie și un conflict
cu o persoană de la o situație, de la un lucru care trebuie să rezolvi și trebuie să-ți spui părerea ta, să-ți spui aia și să rezolvi conflictul ăla care deja ești în el și intri în luna august cu acel conflict sau în luna august se provoacă acel conflict într-un moment scurt și îl rezolvi repede, da? Da, o să trebuiască să lași totul în urmă un pic, să te gândești la tine, să lași să se liniștească apele, lași scorpionule să te liniștești și tu, să iei o pauză, să te relaxezi, să lași oarecum toate problemele, conflictele, tot ce e în spate și să te duci, eu ce știu, că mi-a ieșit sub călătorie, să te relaxezi un pic, să iei o pauză, să te gândești la tine, da, și să te pui pe primul loc, da. Ai puterea să faci chestia asta, ești magul, ai o minune în viața ta în luna august, ai să o simți din tot sufletul tău, da? Și ai sufletul rănit și în luna august ai să-ți aduci aminte, o să fie un lucru acolo care ai să-ți aduci aminte de o suferință prin care ai trecut. Eu o văd aici ca pe un lucru care se vindecă în trecutul tău, din trecutul tău. Ceva ce se vindică în luna august, ai să descoperi ceva ce sau ai să reușești să vindeci o traumă din trecutul tău în luna august, da? Ești pregătit întotdeauna să tai capetele, ești pregătit să tai capetele, ești protectiv cu cei de lângă tine, cu cei din jurul tău, poate chiar prea protectiv câteodată, da? De acolo, din trauma asta care ai avut-o în trecut, ești și așa în ziua de astăzi, scorpionule, da? Ești în ziua de astăzi cum ești. E o situație destul de... Ai să-ți dai seama, aici când ai să-ți dai seama cine ești și puterea care o ai, scorpionule, și că poți să faci minuni și minunea care o să se întâmple în viața ta, ai să realizezi, atunci ai să realizezi că de fapt și de drept te-ai vindecat de o traumă sau ai reușit sau ai să vindeci o traumă în august și ai să-ți dai seama că ești prea tăios, da? Ești onest, ești la locul tău, e bine, scorpionule, dar aici ai să realizezi că ești parcă prea, cu toate că tu știi deja, da? Cu toate că sunt lucruri care tu le știi de ceva timp, dar acolo ai să realizezi la un nivel mai profund anumite lucruri, da? Sfatul cărților pentru voi este să înveți să ai răbdare. Da? Trebuie să înveți să ai răbdare. Sunt niște vești care întârzie să apară, sunt niște lucruri care tu ai vrea să le fie mai repede, dar întârzie. Ori să vină, o să fie mai târziu. Deci cartea asta îți spune răbdare. Ai răbdare, nu te mai grăbi, cu graba nu faci nimic.